Ce-ai face? Mă, Filipine, tu ce faci, mă, acolo? Mă, Filipine, mă. Mă, tu ce faci, mă, acolo? Stă asta, se odihnește cu mâna pe capul lui acolo. Pui ale în cap. Gata, bă, ia. Ia uite, mă, te-ai luat tu ca. Bucățică de la tine. Nu mi-ai luat ăsta lui Filip. Bucăcica. Adică e mai bună. Ba, da, vezi că ți-o ia Filip și pe elaltă și rămâi fără niciuna. Ia stai. Eu vreau să mai guste puțin. Dai așa, dai să-l dăm pe Filip la o țâță și pe tine la una. Și întoarce mami pe amândoi, stai mama așa. Așa, unul colegi. Stai mama și tu aici, așa? Și fiecare să ceasă cu sare. Ia mă mâna după atâta lui Alex. Filip! Păi da, lui Filip acum nu e cam goală, alu Alex. Nu e, nici eu să spun. Nu termină așa, hai. E lapte de azi dimineața aici. Vițeluși. Au, nu m-am mușcat, Filip. Mă doare. Au, să nu muști. Au. Mai mușca, mă.